Gata, m-am întors. Vorbeam cu mama. Bun, uitați, acum luăm un ăsta să punem în casă, să avem lumină. Așa, să-l punem. Și acum o să eu fac cu ăsta, să fie mai frumos. Nu? Trebuie să dau televizor mai încet, că nu mă cred că mă audeți. Început să instalam acum. Și n-am de ce să aud, că mie nu-mi plac. Facem frumos, nu? Trebuie să fie o casă frumoasă, nu? Încă vine și acum. Am sunat-o. M-a sunat ea. M-a sunat ea. M-a sunat ea. Și ce? Păi da, dar spune să vină să ia piftie. O lasă. Hai te rog eu sună. Că n-am unde băga piftia în frigider. Vine tati. Haideți să ne revenim la lucru. Nu e treaba, va? Am vorbit eu. No, doamne, mine ziua și plouă. Doamne ferește. Așteaptă să termin casa. Bine că am făcut-o mică. Așteaptă. Wow, doamne. Gata. Așa, și ca să terminăm casa, da, să hopa, hopa. Gata, terminat. Vedeți? Ai terminat casa, da? Și dacă terminăm, o să luăm de asta, da? Da. Să așteaptă. Așa. Și dăm așa, vedeți? Și așa. Să lasă o figură zic la timp. Da, așteaptă. Așteaptă să-mi fac asta. Uite ce frumos se vede. Și-o terminat mai decât casa voastră. Păgeau trebuie să ținem ce vreți în ea. Mie nu mă interesează ce pun în casa voastră. Pe mine mă interesează ce pun în casa mea. Uite așa. Vom învăța și cum să faceți o căsuță la Minecraft. Deci, pur și simplu e ușor de făcut o căsuță. Da, e mult de muncă. Da. Mai avem puțin.
Da. Dar nu pot să stau prea înclinat. Nu avem puțin. Dar nu ne face voinici. Voinici. Stai că am greșit aici. Bă, nu am greșit. Dar mereu greșit. Am greșit. Da, am greșit. Dacă am greșit aici. Da. Că acolo am greșit. Stai că eu nu știu văzut. Hai, am pus. Așa. Gata. Ai, ce trebuie să gata, Ana. Gata. Da. Uite că mă dezvastez casa. Că am nevoie să dezvastez. Ca să fac din nou. Nu fac casa din nou. Că nu vedeți ce frumos e. Să fac casa eu din nou. Îți dai seama, nene, când mai trebuie să muncesc la ea. Așa cum îl luăm, mă. Cu 10 euro, mă. Așteaptă. Așteaptă că fac acoperișul. Și acum, ultimul detaliu. Mergem jos. Tăiem una. Deci tăiem. Așa, și luăm. Uitați ce luăm. Luăm o ușă. Și punem aici. Uite, spunem o de-asta, vezi? Hai să intrăm în căsuța noastră. Da, și asta, da, trebuie să lăsăm așa. Cu cine vorbești? Acum! Așa și uitați. Căsuța noastră. Ia. Ați văzut căsuța? Băi.